fraților. Bine, nu astăzi. Tot ca videoclipul acela de acum o oră. Asta e partea a doua în care jucăm Brawl. În partea 1 am uitat să menționez numele la prietenii mei. Și o să vă zic acum repede la început. Numele la primul prieten este Jocuri Tari. Numele la al doilea prieten este Jocuri Clasice. Și fără niciun fel de adăugare, hai să începem. Se mișcă cam greu din cauza că nu aici, în mobil. O aplicație. Dar sperăm că nu se mai vadă așa. Niște... E și grom de ce am urmărit. E și puternic. Măcar locul 2 să vedem. Măcar atât. Eu-ți mulțumesc cu locul 2. Acum încă te văd foarte bine. Hai, lasă și eu cu de bine. Vreau să încerc să fac 15.000, dar mai avem mai mult, o grămadă mai mult. Pentru că 15.000 o să primim start loc. Cred că într-un short sau un videoclip o să prezint cont de drag. O să postez și cu Dark Brain și multă.
M-am speriat foarte tare cu calitate, așa că am dat super la consumat de bani. Cum de mă pus acesta? Da, nu am spatele. Asta acum să mă opus, să încerc. Dar nu mă o să încerc. Că pe tare aici. Să cu bani. Că mă învală. E așa. Mamă, dar ai plecat de mine. Aoleu. Nu e bună deloc. Deloc. Wow! O spar pe tot. Deci măcar am primit. O 1000 de monede aici. Deci o să fac eu un videoclip în care o să iau starul pe acesta legendar. Poate în 2 legendar sau 5 credite, pentru că mai am puțin și îl ia pe Spike. Și o să am 3 legendare. Uitați aici. Pe Meg și pe Crown. Nu cred că l-am văzut pe Crown, dar nu. Unii nu. Hai cu al 3-lea meci, bă. Acesta o să fie ultimul meci. Din într-un episod. Episod cu mai multe părți. Nu o să foarte impregnat. Să-mi dea bătaie. Exact. 1, 2, 3. Am nevoie de ajutor, da. Mai bine eu. Pur și simplu, dar sar mulți pe mine. Să aștept aici. Campez puțin. Ceacă. Broc e bun. E bun broc. De data să se luăm blocul 1. Apropo, am uitat să la final de partea 1 de la prima parte am câștigat meciul ăsta la unii poate erau cu doi și vreau să știu dacă nu. Am câștigat, am luat locul 1. Suntem primii.
acest videoclip. O să, cum v-am zis, o să fac eu un videoclip în care o să și joc Brawl, o să și vă arăt ce îmi pică din Star Drop acesta legendar. Un Brawler, ceva și nu mai am nimic de zis. Ce-ți mai zic? La revedere și ne vedem în următorul episod sau în următoarea parte. Pa, pa!